The Royal Swedish Academy of Sciences has today decided to award 2018 Nobel Prize in Chemistry with one half to Francis H. Arnold for the directed evolution of enzymes, and the other half jointly to George P. Smith and Gregory P. Winter for the phage display of peptides and antibodies. Bun găsit la Raportul de Gardă, Sumaria Corbu, în direct de la Stockholm, de la săptămâna premiilor Nobel. Astăzi vom discuta despre descoperirile care au condus la acordarea Premiului Nobel pentru Chimie și despre impactul lor asupra științei farmaceutice din zilele noastre. Iată care sunt principalele titluri. Cine sunt laureații Premiului Nobel pentru Chimie? Despre procesul de evoluție controlată, impactul asupra producerii de medicamente biologice. Premiul Nobel pentru Chimie din 2018 a fost acordat de către Comitetul Nobel lui Francis Arnold pentru evoluția controlată a enzimelor și lui George Smith și Sir Gregory Winter pentru expunerea peptidelor și anticorpilor prin intermediul bacteriofagilor. După cum a afirmat și Klaus Gustafsson, membru al Comitetului Nobel care a decis acordarea premiilor, anul acesta este premiată evoluția științifică bazată pe evoluția naturală. Laureații au aplicat principiile lui Darwin în eprubete și au dezvoltat molecule terapeutice în beneficiul întregii umanități. Cei trei cercetători laureați ai Premiului Nobel pentru Chimie 2018 au dezvoltat procedee prin care evoluția naturală are loc cu o viteză mult mai mare și în plus este direcționată spre producerea de molecule specifice. Teoria evoluției este un mecanism prin care toate formele de viață existente pe Pământ au apărut și s-au adaptat la mediul înconjurător. Prin evoluție și adaptare, forme de viață variate au populat cele mai improbabile și periculoase ecosisteme, precum oceanele adânci sau apele termale. Această adaptare nu ar fi fost posibilă fără evoluția permanentă a substanțelor chimice din interiorul celulelor, proteine cu diverse funcții, precum enzimele. Procedeul de selecție controlată implică alegerea unei enzime deja existente, ale cărei proprietăți și funcții trebuie modificate. Inițial a fost utilizată o enzimă care digeră o proteină din lapte și care este funcțională doar în mediul apos. La început, Arnold dorea să determine enzima să catalizeze reacția într-un alt mediu, un solvent organic. Astfel, a modificat ADN-ul care formează gena pentru enzimă să producă mai multe variante mutante. Ulterior, a introdus aceste gene în bacterii care au produs numeroase variante de enzimă. Toate au fost testate în solventul organic, iar varianta care a funcționat cel mai bine a fost selectată, gena corespunzătoare a fost mutată, iar procesul s-a repetat. În a treia generație, după introducerea a 10 mutații aleatorii, enzima are o capacitate de 256 de ori mai mare de a cataliza decât enzima inițială. A doua aplicație inovativă a evoluției a implicat utilizarea bacteriofagilor, un grup aparte de virusuri care infectează bacteriile. Pe această proprietate se bazează metoda numită expunere la fagi. Se utilizează un fragment de ADN cu funcție necunoscută, care este fuzionat cu materialul genetic al bacteriofagului. Acesta infectează o bacterie, se produc proteinele care se asamblează în capsula fagului, iar proteina produsă de fragmentul ADN inițial se află pe suprafața capsulei. Aplicarea acestei metode în producerea de medicamente a necesitat utilizarea anticorpilor, proteine specializate cu rol imun. Anticorpul poate recunoaște în mod specific o anumită proteină. Smith a proiectat o metodă prin care într-o soluție se află numeroși fagi produși în modul explicat anterior, care prezintă fiecare pe suprafața lor o anumită proteină. Dacă se introduce un anticorp în această soluție, acesta poate identifica precis proteina căreia este specific. Am vorbit anterior despre ce înseamnă descoperirile pentru care cei trei au fost premiați. Cu detalii despre cine sunt laureații și cu ce se ocupă aceștia, vine colega mea, Adriana Boată. Bun găsit, Adriana! Bun găsit! Francis Arnold, născută în 1956 în Pittsburgh, Statele Unite ale Americii, este cercetător și profesor de inginerie chimică la Institutul de Tehnologie din California, SUA. Aceasta a efectuat studiile la Universitatea din California, Berkeley, SUA. Primul articol în care detaliază metoda evoluției controlate a fost publicat în 1993. George P. Smith, născut în 1941 în Norwalk, SUA, este profesor la Universitatea din Missouri, Columbia, SUA și a absolvit studiile la Universitatea Harvard, Cambridge. Sir Gregory P. Winter, născut în 1951 în Leicester, Marea Britanie, a absolvit studiile doctorale la Universitatea din Cambridge și este cercetător la Laboratorul de Biologie Moleculară al aceleiași universități. La fel ca laureații Premiului Nobel din fiecare an, cei trei cercetători au fost luați prin surprindere de către apelul telefonic. Colega mea, Adriana Boată, are mai multe detalii despre reacțiile celor trei laureați ai Premiului Nobel pentru Chimie.
Primul laureat care a răspuns apelului telefonic la 4 dimineața a fost Francis Arnold, care a acordat un interviu jurnaliștilor din Suedia la mai puțin de o oră de la anunțul oficial. Aceasta și-a exprimat entuziasmul pentru câștigarea acestui premiu prestigios. În noaptea anunțului, Arnold se afla în alt oraș pentru o conferință, iar familia și prietenii nu au reușit să o felicite personal până în acel moment. Aceasta a afirmat că activitatea ei profesională, care a condus la procedeul de evoluție controlată, poate fi descrisă drept copierea procesului de proiectare al naturii. Francis Arnold este a 5-a femeie care a primit vreodată Premiul Nobel pentru Chimie și a încheiat interviul cu o încurajare pentru femeile care lucrează în domenii științifice. George Smith își bea deja cafeaua la ora 4:30 când a fost anunțat telefonic. Acesta a declarat că un merit semnificativ îl au toți cercetătorii care au efectuat descoperiri în acest domeniu. În zilele următoare a fost răsplătit de către Universitatea Missouri, unde este profesor, cu propriul loc de parcare a bicicletei cu care vine în fiecare zi la laborator. Sir Gregory Winter a fost anunțat în dimineața care a urmat unei petreceri cu colegii săi și s-a temut că este o farsă. Acesta a declarat că prima sa acțiune în calitate de laureat Nobel va fi o altă petrecere pentru colaboratorii săi în cadrul laboratorului unde a efectuat descoperirile. Acesta a rememorat interacțiunea cu primul pacient oncologic care a primit o terapie creată prin procedeul său. Acela a fost momentul în care a înțeles că un cercetător are datoria morală de a produce molecule de care să beneficieze cât mai mulți oameni. Evoluția controlată și expunerea la fagi sunt metode științifice care au marcat profund felul în care cercetăm lumea naturală și dezvoltăm noi substanțe. Francis H. Arnold a efectuat în 1993 primele experimente în evoluția controlată a bacteriilor, care pot astfel produce enzime. Metoda ei este astăzi utilizată în industria farmaceutică, pentru medicamente precum cele utilizate în terapia antidiabetică și substanțe utilizate în imagistica medicală cerebrală și în cea a combustibililor verzi. Expunerea la fagi, procedeu dezvoltat de Smith, a fost rafinat de Winter pentru a dezvolta medicamente. Datorită specificității, se cunoștea de pe atunci că anticorpii au potențialul de a deveni medicamente foarte eficiente și sigure. Dezvoltarea lor pornește de la cunoașterea proteinei care trebuie atacată pentru a trata boala. În bacteriofag se introduce ADN-ul ce poate transcrie un anticorp. Se produc numeroși bacteriofagi diferiți prin introducerea de mutații în ADN-ul anticorpului. După infectarea bacteriilor, avem o soluție în care se află numeroși bacteriofagi cu diferiți anticorpi pe suprafață. Se introduce proteina ce se dorește a fi țintită și se selectează anticorpul care se atașează de ea cel mai exact. Acest anticorp este supus evoluției controlate, iar în câteva generații se obține un anticorp cu o specificitate înaltă pentru proteina țintă. Primul asemenea anticorp dezvoltat este adalimumab, aprobat pentru comercializare în 2002, care este specific proteinei TNF-alfa implicată în atacul sistemului imun contra celulelor normale ale organismului. Este folosit în boli autoimune și inflamatorii precum artrita reumatoidă, psoriazis și bolile inflamatorii intestinale. Expunerea la fagi a fost utilizată și pentru a dezvolta terapii țintite oncologice, un vaccin contra antraxului, iar terapii contra bolii Alzheimer sunt în dezvoltare. Îl avem acum alături de noi pe domnul dr. Marius Geantă, președintele Centrului pentru Inovație în Medicină, care ne va spune ce semnificație are Premiul Nobel pentru Chimie din acest an pentru pacienții din întreaga lume. Fără munca celor care au primit în acest an Premiul Nobel pentru Chimie, nu am fi putut să vorbim despre o nouă eră în poliartrita reumatoidă, în psoriazis, în unele tipuri de cancer, în unele boli cardiologice și așa mai departe. Și n-am fi putut să vorbim pentru că acest domeniu care s-a dezvoltat exponențial în ultimii 15 ani al medicamentelor biologice datorează foarte mult muncii acestor cercetători care au înțeles foarte bine că pentru a obține produse biologice de calitate este nevoie de o înțelegere foarte bună a structurii acestora și este nevoie de o rafinare la maximum a metodelor prin care aceste terapii, aceste medicamente biologice se pot obține. Sigur, dacă ne uităm la nivelul sistemelor de sănătate în România și oriunde, putem vedea că există un grad diferit de penetrarea acestor terapii și în ariile terapeutice, în reumatologie și în dermatologie și în oncologie. Avem deja o istorie lungă. Adalimumab, de fapt, este primul anticorp monoclonal aprobat în 2002, care este un rezultat direct al acestor cercetări, dar în alte arii, precum astmul bronșic sau formele de hipercolesterolemie familială, domeniul contribuției medicamentelor biologice este abia la început.
Este motivul pentru care am continuat în acest an și vom continua în anii următori la Centrul pentru Inovație în Medicină să vorbim despre medicamentele biologice și despre biotehnologie, în așa încât să ne asigurăm că avem același numitor comun în materie de înțelegere a acestui domeniu, că putem, la nivel de sistem de sănătate și de politici publice, să contribuim în asigurarea unui acces bazat pe cunoaștere la aceste terapii și, de asemenea, cred că este important ca să contribuim și să educăm pe cât posibil și pe pacienți și pe medici, așa încât cu toții să beneficiem de avantajele, la maximum de avantajele pe care biologia și biotehnologia și medicamentele biologice le aduc. Acestea au fost cele mai importante date despre Premiul Nobel pentru Chimie 2018. Pentru toate informațiile despre săptămâna Nobel și cele mai importante inovații din domeniul medical, vă invităm pe raportuldeGardă.ro și pe pagina noastră de Facebook. Vă mulțumim că ați fost alături de noi!